Doamne, cu mâna, mă bate cu urma. Bine-mă! Ia să auzim un clip frumos pentru orchestra tineret din Constanța. Hai! Așa, bine, dragă, așa, la 3, da? Pentru orchestra tineret, da? Dacă merităm, dacă nu, mai vom multe. Hai! 1, 2, 3, hai! Bine! Cauzi! Lasă-mi, Doamne, să zac în brațe la cine clapa. Pentru cei mai tare oaspeți, cea mai tare nuntă pe 2024. Așa. Și asta e vorba de la socră mare pentru soacra mare. Bate cu